Bine ați venit în Porto! Dacă ai doar o fereastră mică în Porto și vrei să vezi toate cele mai frumoase locuri de vizitat, mai ales pe cele gratuite, să mănânci cele mai bune sandvișuri preparate tradiționale portugheze, stai până la final pentru că în acest videoclip îți voi arăta cum să călătorești în cel mai bun mod pentru a putea să te bucuri și să profiți din plin de Azulejos, de frumusețea lui Porto, un oraș care a dat numele Portugaliei. Pra me desatualizar, eu vou voltar pro mato pra me desatualizar, eu vou voltar pro mato pra me desatualizar, eu vou voltar pro mato pra me desatualizar. Luăm o sticlă acasă. Câteodată e bine să iei exemplul localnicilor. Brânză cu carne, cu ou. Calcalete. Pentru analfabeți. Dau și web. Cine avea? Opa! Și am ajuns la gară, pentru că noi urmează să plecăm din Lisboa către Porto. Și uitați ce frumoasă e gara! Sincer, cel mai mult mi-am dorit să merg în Portugalia când am văzut pozele din Porto. Mi se pare că Azulejos și cultura lor este una extrem de bogată în Porto și sunt foarte bucuroasă că mergem în nordul Portugaliei. Am venit în gară și urmează să încercăm faimoasele pastéis de nata. Costă 1 euro una. Și Andrei și-a luat și acest croissant care arată excepțional. Am rugat-o să-mi pună și niște scorțișoară pe ele. Am să vă zic că suntem în gară și înainte să plecăm către orașul Porto, am decis să gustăm din faimoasele pastéis de nata. Aici avem cele clasice și am pus pe deasupra la 2 dintre ele niște scorțișoară pentru că am înțeles că acesta este cel mai bun mod de a le încerca. Așa că, în exclusivitate, doamnelor și domnilor, haideți să vedem cum este. Deci, îți place? Ar trebui să fie în patrimoniu UNESCO. E bun rău? Da, nu m-am așteptat. Hai că e. Am crezut că e ca crema de la Eclair, dar este 1.000.000 de ori mai bună, ca și cum ar fi crema. Zi, eclair. E ca și cum ar fi cremă de zahăr ars cu crema de la eclerul de vanilie împreună cu încă o cremă, nu știu, e ceva foarte complex. Ia să vedem și cu scorțișoară. Îmi place mai mult simplu. Hai să încerci și tu. Ești pregătit să încerci pastéis de nata? Haide! Pentru, da? Day 2, day 3, day 4. Da, e foarte bun. Și o simplu patiserie din gară, nu e ceva specializat, cum sunt patiseriile cu istorii, mă refer. Sunt și gust de vanilie. Sunt și puțin de ou. Da, da. De zahăr ars, cumva așa. Da, e interesant gustul. Să încerci și cu scorțișoară, să vezi care îți place mai mult. Imediat, da. Mai bun cu scorțișoară. Îți place mai mult? Așa se mănâncă în mod normal. Mie îmi place mai mult simplu, dar nu sunt eu fană scorțișoară. Da, mie îmi place. Suntem la Lisboa Oriente și pe ceea ce ați văzut în imaginile anterioare am plătit 50 de lei. Sunt foarte multe tarabe și magazine și este o gară extrem de dezvoltată. Chiar arată super. Aveți ce să faceți aici dacă aveți o pauză. Și chiar peste stradă, vai! Vai! O mămică tânără! Ce frumos! Chiar peste stradă se află Mall-ul Vasco da Gama. Este un important centru comercial
Și puteți să veniți aici, de exemplu, să mâncați ceva la food court dacă doriți. Uitați cât loc este la picioare, cât de mult spațiu avem și noi amândoi suntem înalți, eu am 1,80, Andrei are 1,87 și avem spațiu la picioare. Suntem în Interregio. Aveți să ținem picioarele pe... Ah, ce tare, a și plecat trenul. A plecat la fix, vezi? Este confortabil, este curat, chiar îmi place. Vă las prețul pe ecran, noi am luat de pe site-ul lor oficial. Papa, Lisabona, ne vedem peste o săptămână, când ne întoarcem noi de prin țară. În fiecare țară în care mergem, creez itinerariul folosind trenurile, mă interesez mereu cum am putea ajunge și să folosim trenul, pentru că îl prefer de 1.000.000 de ori față de mașină, față de microbuz, de avion, nici nu mai zic. Îmi place cu avionul ca experiență, dar nu-mi place că nu te poți deplasa, e complicat să mergi la baie, e obositor în sine de la presiunea atmosferică. Dar... Suntem fani iPhone, Apple, produse Apple, totuși avem accesorii de la Samsung. PSD-ul extern și bateria externă sunt de la Samsung pentru că au produse foarte bune, deci folosim această baterie de ani de zile, se vede cât este de uzată, am avut-o în toate călătoriile noastre. Acesta nu este un parteneriat plătit, este pur și simplu o recomandare și mi se pare o baterie bună, chiar o recomand. Și a cumpărat Andrei o cola de aici din tren și costă 2 euro, 10 lei și uitați ce frumos i-a dat. Și e rece. Oh my god! Râul Douro. Vai, pe partea cealaltă oricum este Riviera. Ce frumos! Am ajuns în Porto! Gara unde am ajuns noi, trebuia să ajungem la Sao Bento, dar aveam 26 de minute pauză între trenul care ne ducea până la Campania și cel care ne ducea până la Sao Bento și n-avea sens. Așteptăm acum să vină Boltul. A costat de la gară până la cazare 5 euro. Sunt niște prețuri foarte bune la taxi, mi se par chiar mai mici ca în România. Am făcut așa repede o inspecție a cazării pe care o avem și mergem către Capela Sufletelor. Camia este vinovata pentru care mi-am dorit atât de mult să vin în Porto. Avem un itinerariu complet. M-am preocupat de data asta, tocmai că am fost șomer, am avut timp. A fost incredibil de frumos cum este să poți să te documentezi și să cauți, să nu faci lucrurile așa pe grăbite, pe hai, repede, după muncă, în pauză. Așa că itinerariul din această vacanță este aproape la fel de muncit ca cel din Thailanda. Bine, acela a fost 3 luni pentru că a trebuit să mă documentez și despre cultura lor, reguli de politețe pe care noi nu le avem. Și îmi place așa de mult când merg în vacanță să merg la magazin, să văd ce este diferit față de la noi. Acum suntem în Oșan, de exemplu. Mi-am luat un magnet. Am dat 7 lei pe magnetul pe care vi l-am arătat și e foarte drăguț. Adică asta este stația de metrou, am mers cam 5-10 minute până la ea. Ce oraș cochet! Mă simt foarte în siguranță aici. Cred că și datorită localnicilor s-au comportat foarte frumos cu noi. Vorbăresc de treabă, au vorbit frumos cu noi. Doamne, eu merg spre obiectivele turistice și ce-mi scoți în cale? Wow, Dios mio, Doamne, ce mi-ai scos în cale? Dar de ce, Doamne? Nu avem timp să gătim, că am putea să... Vai, mamă, deci aș găti, știi cum aș face porc cu brânză, gen. Ia uitați locația. Depozito de Cheios. Atât de frumoase sunt toate casele. Este senzațional doar să te plimbi pe stradă.
Îmi place că Andrei observă tot felul de detalii. El a văzut palmierii de la această casă, ca să înțelegeți. Ce minunăție! Plină de azulejos. Și de fapt acesta este simbolul pe care eu l-am căutat și mi-am dorit atât de mult să-l văd. Să plouă pe ele, n-au treabă, gen. Tocmai acesta este unul din motivele pentru care sunt casele lor acoperite cu azulejos, să știi. O dat seama că îi și protejează de umezeală. Nu se mai infiltra apa în case, așa că au început să-și decoreze cu toții casele în mod complet integral în azulejos. E mai puțin aglomerat decât mă așteptam, dar sunt multe mașini și este trafic. A scos totuși Andrei niște poze 10 din 10. Andrei, că un paștel de nata costă aproape peste tot €1 și că zici că e apa în Grecia, care are un preț standard. Santa Catarina, Calea Victoriei a lor, Champs-Élysées-ul. Majestic Cafe este una dintre cafenelele unde J.K. Rowling a decis să scrie pentru volumele sale Harry Potter. A fost căsătorită chiar cu un jurnalist portughez la acea vreme. Nu o să intrăm pentru că este super turistic și, după cum vedeți, foarte aglomerat. E superb! Vezi vaca? Oare o fi vaca aia din Spania? Aia care avea produsele ieftine, gen DM-ul lor? Da, aia e. Noi mergem hotărâți acum către un loc unde se servește un super sandwich cu carne de porc, dar cum cade lumina pe oraș la apus. Din păcate este închisă această casă de Bifanas, unde aveam de gând să mănânc 2 sandvișuri cu porc, dar am citit numai de bine despre acest restaurant, așa că dacă ajungeți voi aici și este deschis, enjoy! Ia uitați ce a pus frumos. Prindem în Porto. În drum spre biserică. Am ajuns la biserica Ildefonso, care este mult mai frumoasă, fără lucrările de reconstrucție care se află chiar pe mijlocul ei. Dar eu mă bucur tare mult că am văzut-o chiar și așa. Am ajuns la Torre Clericos, de fapt o vedem așa în zare. Santo Antonio, calle Santo Antonio. Sí. Am venit la un restaurant cu note super bune, 4,7 din 1700 de review-uri. Au visat așa repede o masă, au găsit unde să ne pună. Acum urmează să mâncăm. Din 97. Poze cu restaurantul cum era el pe vremuri. Deci eu mi-am luat o supă cremă de legume care costă 10 lei. Și acum o să vedem, mi-am luat o rață, Andrei și-a luat porc. N-am mai mâncat rață, cred că niciodată în viața mea. Hai să văd și cum e. Regust cam de spital, așa, e bună. Adică așa e supa cremă de legume. Deci nu vine să cred cât este de dulce. Este, zici că e suc, așa mi se pare. Și dulce, este super dulce, nu știu, zici că e brandy. Îmi place. Luăm o sticlă acasă. E gustoză. Da puțin paharul de vin pe jos de entuziasm. Deci asta este rața mea cu orez, cu salată, costă 10 euro. Și aici sunt cartofii lui Andrei, împreună cu urcelul și crembuș, văd aici, cred. Crem. Cum e? Foarte bună. Chiar e foarte bună. Seamănă cu poana porcului de la White Garden. Serios? Și la mine e foarte bună. Chiar e super. Super tare experiența aici. Chiar mi-a plăcut. E genul de restaurant unde mergi, mănânci și pleci.
Vreau să vă zic că mi-am dat jos paharul de vin. Știți că v-am spus că l-am dat pe jos. Și atunci când i-am zis să plătim, trebuia să spunem noi ce am comandat, că el nu mai știa. Și a zis că nu vrea să-mi ia bani pe 3 pahare de vin, cum ar veni unul la Andrei și 2 la mine, că am dat unul jos. Și mi-a pus doar 2 pe nota de plată. Deci efectiv nu mi-a pus 3. Nu știu, mi se pare incredibil. Pe tot ceea ce ați văzut a fost 28,5 euro. Adică, nu știu, a fost... Foarte bun. Foarte Și bun. servirea a fost foarte bună. Bună dimineața, ziua 2 din Porto. Vremea ne amintește de Scoția. Este magnific de ploios. E frig. Sunt 18 grade. Avem și o excursie organizată, deci mă ceartă când m-am îmbrăcat bine. Și am zis să dau drumul la filmare ca să văd dacă mă mai ceartă. Da, nu Da. te-am băgat bine. Păi da, mă, dar ce făceam? Luam paltonul. Păi și luam paltonul și după aia la 1 se face soare. Ce vrei să fac cu vremea asta bipolară? Ah, dar după aia ți era greu și așa avem mult de mers și toate dealurile alea și eu trebuia să... Păi tocmai, e ușor că nu mi-am luat paltonul, vezi? Paltonul meu, păi nu era greu. Uitați ce clădire frumoasă este în spatele nostru, așa că stradă random din Porto. Nici măcar nu suntem în zona turistică încă. E sâmbătă, 9 dimineața și deja am văzut atât de multe magazine deschise. Știu că pare ceva pentru noi, la noi tot timpul sunt magazinele deschise, non-stop aproape, dar în ultimele țări în care am fost, de exemplu în Belgia, în Bruj, la ora 5, n-am mai găsit nimic, 6, nu știu cât era. A trebuit să mergem în cartierul musulman să găsim produse, să bem apă, gen, să ne luăm chestii de bază. Noi de 30 de minute tot ne plimbăm spre Riviera. Am luat o cazare să fie fix în deal, ca să putem să coborâm. Hai. Am ajuns la Castro sau Castro. Pentru că, deși am mers repede, străzile din Porto sunt înșelătoare și nu-ți dai seama cât urmează să faci. Am decis să mergem direct pe pod. O să vedem priveliștea cu Ribeira de pe partea cealaltă, de la Vila Nova de Gaia. Este orașul despărțit de râul Douro. Porto și Vila Nova de Gaia sunt două orașe separate de un râu, dar pentru că este atât de popular Porto, pare că este unul și același oraș. Ne-am luat și o cafea de la Castro, un cappuccino mai precis, și chiar și Andrei, care nu este băutor de cafea, a zis Foarte bun. Thank you! Am ajuns, m-am emoționat, este și soarele chiar. Doamne, este foarte impresionant. E superb, pur și simplu, wow, nu vine să cred. Trecem podul Dom Luis 1 acum, pe partea de jos, pentru că noi trebuia să mergem aici la Ribeira, dar avem excursia acolo, la Vila Nova de Gaia. Trebuia să luăm barca și avem în 20 ceva de minute excursia. Motivul pentru care voiam să mergem cu funicularul este ca să urcăm pe partea de sus. Este practic deasupra podului încă o șosea și este și pietonal și puteam să ne plimbăm pe acolo să vedem priveliștea.
podul Dom Luis I este un pod care a fost proiectat de discipolul lui Gustave Eiffel, cel care a creat turnul Eiffel. În practică, învățăcelul și-a depășit maestrul. Gustave Eiffel a făcut și el însuși un pod din cele 6 care sunt peste râul Douro, din Porto și Vilanova di Gaia, dar acesta nu a fost la fel de popular ca cel creat de discipolul său. Faimosul Porto, cu priveliștea sa magică asupra Rivierei, este pancarta, este imaginea emblematică asupra Porto, cea pe care o vedeți în toate imaginile de prezentare ale orașului. Pentru a fi cât mai eficienți cu timpul și cu banii, de obicei ne rezervăm excursiile în avans de pe Get Your Guide. Acesta nu este un parteneriat plătit, dar dacă vă place de mine Get Your Guide, call me. Glumesc. Nu glumesc. Mereu mergem cu Get Your Guide pentru că sunt prețuri mai bune și câteodată sunt coduri de reducere. Putem să luăm biletele mai ieftin și avem deja o structură a zilei pe care știm că trebuie să o respectăm. De exemplu, acum vom merge la 10:30, 50 de minute o excursie ca să vedem toate cele 6 poduri. Vom putea să vedem și podul care a fost proiectat și creat, construit de Gustave Eiffel și vom putea să descoperim câteva lucruri interesante despre aceste poduri. Se numește chiar excursia celor 6 poduri. A costat 15 euro de persoană, deci eu zic că este un preț super avantajos. Urmează să facem una dintre activitățile principale ale acestui oraș. Porto este, de fapt, orașul care a dat naștere numelui Portugaliei. Porto înseamnă în portugheză port și este adesea denumit de către localnici O Porto, care înseamnă The Harbor, portul. Urca pe barcă! Urcăm pe barcă! Hola, bun dia! Olá, bom dia, por favor. Cine ajunge de dimineață prinde locuri de bune. Asta e barca care mergem. Ca să urcați pe pod, este opțiunea numărul 1, să mergeți pe scările acestea până sus ca să-l treceți la pas, sau opțiunea mai relaxată și mai ușoară, pe partea dreaptă a acestui castel se află un funicular. Vă las numele său și puteți să urcați cu el, să ajungeți foarte rapid și fără transpirație pe pod. Respeitam todas as normas de segurança exigidas por lei. Os coletes de salvação encontram. Ladies and gentlemen, welcome aboard of our boat. Our boat is provided. Nu se simt deloc valorile, absolut deloc. Asta e România. Steagul României. Sănătate. Și uitați funicularul de care vă ziceam. Cât este de ușor să mergeți de fapt pe pod. Acesta este podul construit de Gustave Eiffel. Este cel mai vechi din tot Porto.
râul Duro. Andrei spune în continuare. Nu mai spune. Mi-a povestit că înainte făcea schimb, de exemplu, de rețele de Messenger. Nu știu să vorbesc, eu n-am avut liste de Messenger. Nu doar băieți și fetele făceau, că n-aveau și să vorbești, deci doar în oraș. Vorbeai cu una de la satul mare, cu una de la București. Te trezeai, da, că vorbești. Și l-am întrebat pe Andrei de unde știa cum arătau fetele respective. Și a zis că aveau poze la avatar. Așa se numea, la avatar. Dar m-am gândit că poate erau fake, dar nu cred că era așa... Dau și web. Opa! Cine avea? Opa! Ați auzit? Da. Ce s-a aglomerat, vedeți? La ora 11 deja e plin de turiști. Și la 10, când am plecat noi, era gol. Acum, trecând peste acest munte frumos, plin de verdeață, mergem către un viewpoint foarte frumos asupra Porto. Bineînțeles, am urcat dealul și o să mai urcăm, pentru că este la mare înălțime. Porumbescule? Ce faci? Mănânci niște biftana? Te uiți la mine? Mă, frumosele! În Porto se desfășoară Gaia World Music și avem parte de o super piesă. Mi-a plăcut foarte mult, chiar dacă acum sunt doar repetiții. Tá chegando? Tirum derepa. Etum tirum beropa. Tirum birum. Tá me escutando aí? Vocês estão me escutando ao vivo? Diz que quer casar comigo, mas não sabe do perigo que tem lá na Amazônia. Lá tem mato, tem vida pura, calma e água fresca, sem os vícios da modernidade pra cabeça, que o perigo é não voltar e ficar lá. Eu falo assim, que eu sou do mato, que eu tenho uma vida mansa, de pé descalço, banho de rio, chupando manga, e o mundo é diferente pra aquelas bandas de lá. É de primeira a chuveira. Eu vou voltar pro mato pra me desatualizar. Din oraș să vezi Porto, cât de fain se vede. Da, aici suntem în alt oraș ca să vedem cât de frumos este Porto, de fapt. Este un oraș cu o vreme schimbătoare, în care mori de fric dimineața și deja la ora 12:01 ți-e cald și cel mai important, ți-e foame. Nu. Mamă, ce frumos e! Hai pe partea cealaltă. Hai! Domnul Luis este cu adevărat mai impresionant din partea de sus, pe partea de pasarelă, care face legătura între cele două orașe. Noi suntem acum doar în trecere și urmează să mergem să mâncăm ceva înainte să continuăm descoperirea orașului, dar vreau să vă las câteva imagini să curgă cu priveliștea asupra Porto. Când am căutat pe TripAdvisor care sunt cele mai frumoase atracții din Porto, am fost surprinsă să văd că este pe locul 1 și nu prea știam cum putem să-l traversăm. Am crezut că este doar pentru mijloacele de transport în comun, dar am avut surpriza plăcută să văd că este și pietonal. Sincer, tramvaiele merg foarte încet, tocmai ca să permită turiștilor să se bucure de acest loc.
Ați văzut peștele lui Andrei? Că mi arată din toate unghiurile. Se văd, mă, se văd. Andrei vrea să vedeți fiecare pește în parte. Mamă, câți pești sunt, e plin efectiv de pești. Și pești mari, adică foarte mari. Sunt și cu noi puțin cei drept, dar... Zâmbesc localnicii. Este un oraș în care, deși este turistic, oamenii nu par îngroziți de turiști. Dacă ați ști în cât de multe orașe celebre am mers, precum Bruges, Ghent, mai ales în partea aceea de Europa Centrală, nu zâmbeau localnicii. Că erau de ai lor, zâmbeau, îi vedeai pe toți mustăcioși cu... Dar dacă veneam noi, turiștii, da, mă, ce vrei și tu? Și le vorbeam în franceză. Ce vrei, mă? Eu sunt pe partea flamandă, eu nu vorbesc, mă, franceză asta. What? Am mers la o locație foarte aproape de Castro, locul de unde am luat pașteici de nata, și au aici un pește, am auzit, senzațional. Sunt recunoscuți pentru ton, cum îl pregătesc. Și ne-am luat și o bere light de 0,5. Sănătate vă doresc. Și avem și o pildă. Zici că suntem 4. Am crezut că e masă de 4. Nu ne punem aici că e masă de 4. Aveam impresia că e așa mare localul ăsta și de fapt iată nimic. Aperitivul este tuna tataki, este friptură de ton, a costat 8 euro și arată senzațional. Un sandwich clasic, simplu, cu pâine proaspătă, cu niște ridichi, maioneză și ceapă. Este foarte bun, tocmai am gustat. Am luat medium și vedeți, arată foarte bine. Andrei și-a luat well cooked. Foarte tare. Il merci de mon amour, d'amour de tous les jours de moi, ça m'a quelque chose. Il est fait de mon cœur. Am urcat la Catedrala Porto, vreau să și intrăm, știu că este super în interior, să mergem. Există și plimbări cu tuk-tukul, sunt foarte faimoase prin oraș. Se găsește și pe Get Your Guide dacă vreți. Pentru vizitatori, pentru turiști, Catedrala din Porto este deschisă până la ora 18 pentru doar 15 lei, ca să puteți admira, atinge, privi aceste superbe azulejos. Azulejos sunt de proveniență arabă. Încă din secolul 7-8, arabii au venit aici și le-au arătat portughezilor cum să folosească aceste plăci decorative de ceramică. În schimb, acum, în prezent, acestea decorează cel mai adesea biserici, catedrale, cum este cazul Catedralei din Porto, fiind prezentate cel mai adesea, din păcate, pentru analfabeți, poveștile istorice, religioase, pe care voiau să le transmită către poporul de scară largă. Din păcate, nu știau să citească și astfel, prin intermediul acestor povești, puteau să transmită informația mai departe către popor prin cea mai ușoară, facilă modalitate, la biserică.
Acestea sunt scările pe care vi le arătam mai devreme, pe care puteți să urcați ca să mergeți la podul Dom Luis, sus pe pasarelă, dar eu vă recomand funicularul. Auzi despre ce ne îndreptăm. Hai să vedem, da, ce laterabile astea. Câteodată e bine să iei exemplul localnicilor și să te așezi pur și simplu să stai, pentru că orașul în sine poate fi unul obositor și chiar ne-a prins bine o pauză. Și vedem cum sunt mai mulți tineri care au decis să sară de pe pod. Tineri, am vorbit ca o bătrână, ai auzit? Sunt niște tineri pe aici. Of, Doamne! Dar nu ca de ce. Ba da, de pe pod. Ai modestul de tot. Nu, de la primul nivel. Da, vreau. Luăm smochine. Vreau 3 bucăți. Nimic nu-mi place mai mult decât să merg în țările acestea care practic au fructele mult mai dulci. Am dat pe 3 smochine cu o apă 10 lei. Ca aici, da, Riviera este un loc foarte frumos să vă plimbați pe chei. Este zona lor portuară, foarte bogată, plină de terase. Act casual. No one notices. Mai avem câteva obiective în itinerariu și am terminat pe ziua de astăzi. Am ajuns la Aurică, așa i-a zis Andrei, la Igreja de São Francisco. Este o biserică aurită, dar să vedem dacă mă lasă să fac video în interior. Ia uitați ce clădire frumoasă are McDonald's în Porto și biserica Sfântului Francisc. Biletul pentru a intra a fost 10 euro de persoană, include muzeul, biserica și catacombele. A fost o biserică care m-a impresionat, sincer. Chiar mi s-a părut incredibil de fascinantă nivelul de detalii. Deși nu aveți voie să faceți poze, nu stă nimeni să vă urmărească. Este... Au făcut o grămadă de poze. Da. Clipuri de toate. Cred că deja le-ați văzut. În biletul de 10 euro de persoană este inclusă și vizita la muzeu și în catacombe. Hai să vedem cum este, dacă tot este inclus.
Hai în catacombe. Că am văzut ce e aici. Acesta a fost muzeul. Mergem la catacombe acum. Da, mormintele sunt aici. Uite, vezi, au și clăpițe din asta să deschide dacă e... Eu nu știu. Nu știu ce să vă zic legat de catacombe. E un sentiment ciudat. Nu e tocmai plăcut. Mai bine pe cheile aici la Ribeira decât sunt. Nu? Da, normal. Mergem mai departe către ceva mai vesel, cu Azulejo, să zic, nu? Be afraid just as long as you stand. Acum mergem către stația de tren Sao Bento să o vizităm, pentru că este printre cele mai importante obiective din Porto. Și Sao Bento în fața noastră este masivă. Nu știu de ce nu m-am așteptat să fie atât de mare. Și uitați și aglomerația de pe străzi. A ieșit soarele și au ieșit și toți portughezii și turiștii la masă. Suntem la gara Sao Bento. Noi chiar aici trebuia să ajungem, dar am preferat să coborâm la Campania pentru că era prea mult de stat în gară, 26 de minute. Dacă doriți să prindeți gara mai goală, am văzut niște imagini foarte tentante la ora 6-7 dimineața, oameni care s-au trezit de vreme. Noi am avut croaziera de dimineață, deci chiar nu aveam cum să ajungem, dar este foarte frumoasă chiar și așa. Aici sunt scenele istorice de care vă ziceam. De exemplu, aici este depictată regelui Juan în Joao, în oraș, Joao I, pentru a-și celebra căsătoria. Vedeți, este și soția lui aici în spate. Secolul XIV. La distanță de 2 minute este Plaza de Libertad cu McDonald's Imperial. Orașul Porto este în construcție. Sunt foarte multe zone în renovare care blochează, vedeți, imaginea asupra orașului. Trebuie să ocoliți destul de mult ca să ajungeți de la un obiectiv la altul. După cum vă ziceam, Plaza de Libertad, Piața Libertății, este în construcții. Și tot orașul este așa. Nu e foarte deranjant să zică, vai, trebuie să vă anulați excursia, nu merită să veniți în Porto în perioada asta, dar este bine de știut. Bine ați venit la cel mai frumos McDonald's din lume. Cel puțin așa se spune. Suntem în Plaza de Libertad, se numește McDonald's Imperial și cica este cel mai frumos. Hai să-l vedem. Exquisite. Já disseram comigo. N-am stat nici 2 minute. Nu știu ce să vă zic. Nu știu. Ați văzut și voi. Am mers să mâncăm bifana. Doamne, cât am mers după bifana. Este sandwich cu porc. Vedeți, mă. Și carne de aia, cum facem noi acasă. Așa frumos la bulevard. Deși costă doar 10 lei. 2 euro unul. 2 euro, 10 lei costă unul și e carne de porc într-un sos roșu, făcut cu usturoi, vin, este ceva, un condiment. Și ceapă. Și ceapă, da. Foarte frumoasă e. Impunătorul Torre de Clericos. Puteți să urcați acolo în vârf. Contracos mă refer. Tot așa este zona în construcție. Am ajuns la Carmo y Carmelita. Sunt 2 biserici distincte
care sunt separate, cea mai minusculă casă din lume. Vorbim de o casă care are 1 metru lățime. Are propria sa ușă cu verde și motivul acestei separări este de fapt pentru că la momentul construirii sale nu era voie, era o lege nescrisă, o cutumă, ca două biserici care sunt de religii diferite să împartă un zid comun. Și această casă, cât este ea de mică, de fapt a dus la respectarea legii nescrise. Cele două biserici care au două religii distincte sunt separate. Și așa ne-am bucurat și de bisericile Carmoi Carmelita, niște biserici foarte frumoase pe care chiar vă recomand să veniți să le vedeți. Sunt drăguțe, cochete și amplasate într-o zonă foarte frumoasă. Universitatea Porto, chiar lângă biserici. Este un protest pentru Ucraina. Gastronomia Slavianski. Ia uitați aici steagul României, acolo fix în mijloc. O să-mi iau francezinia, costă 12 euro aici. Suntem la un restaurant drăguț. Ei mănâncă mult mai târziu decât noi și de asta este așa gol. Acum este ora 7, dar ei nu mănâncă la ora 7. Ne-am luat o sangria delicioasă de aici. Ce bună e. E foarte bună. Chiar e bună. Beau eu, nu? Da, nu, știi când ai mai băut? În Rodos atunci, în ultima seară. Ok, da. Dar parcă mai e bună asta. E mult mai bună, da. Când am mers în Spania, Andrei n-a putut să bea, că era pe antibiotic. Da. Și abia acum simte și el ce bună este sangria. Și încă nu e la mama ei acasă, e lângă. Mamă, francezinia. Este un preparat specific Porto. Și mă bucur că am venit să mâncăm, chiar mă bucur. Ia să vedem și la Andrei. Andrei și-a luat clasic un purcel, niște cartofi și o salată. Să vedem. E un fel de biftana next level. Vezi? Și aici e ouă. Ia uite. Stai să gust, stai să gust. E pâine cu ou, cu carne prăjită, cu bacon. Este, cum să vă zic, colesterol. Cum e? Când eram mică, mâncam așa cu de toate. Brânză, cu carne, cu ou. Calcalete. Un calcalete, da, dar nu cu mămăligă mă refer, cu pâine. Așa e. O mâncare foarte săcioasă. Ne-am simțit excepțional aici la Taberna do Dottore sau Tutor. Super! Am ajuns la cazarea noastră, stăm într-un apartament în cadrul unui complex. O să ne facem singur check-in-ul. Dar oare unde o să... 5 years later. Oh, ăsta și pornim aerul. Am făcut așa repede o inspecție a cazării pe care o avem și cred că este printre cele mai bune cazări pe care le-am avut vreodată. Haideți să vă arăt. Este un apartament. Aceasta este zona de living, cum ar veni, împreună cu bucătăria. Priveliștea pentru mine a fost superbă, deci pur și simplu magică. Zona de bucătărie este super bine echipată. Uitați ce frumos!
Ce înseamnă câteodată să mergi la apartamentele mici ale localnicilor și să nu mergi la hotel. Și vezi, uite cât este de curat, deci miroase excepțional. Uite, inclusiv ulei, știi, Că ți-ai luat tu sare. de la de popcorn, știi? Da, mi-am luat de popcorn ca să nu mai dau bani de prostii pe aici, că și așa nu ocupă mult spațiu în bagaj. Designul mi se pare superb, dar încă nu v-am arătat la piese de rezistans. Și Elena, să nu uităm de... Da, așa este! O surpriză foarte plăcută. Nu ni s-a mai întâmplat asta vreodată, vă zic sincer. Uitați, ne-au dat sticlă de vin. Știți, vinul de Porto este super recunoscut în întreaga lume, pentru că, de fapt, datorită acidității sale, poate să devină din ce în ce mai bun cu trecerea timpului. Ăsta chiar e genul de vin pe care îl bei peste 80 de ani și este mai bun decât înainte. Doar că noi o să-l bem diseară. Nu așteptăm 80 de ani. E din 2023, deci are și el un an, plus biscuiți. Adică pentru mine genul acesta de detalii fac toată experiența, sincer. Hai să vă arăt dormitorul, să vedeți ce frumos e. Și dormitorul, și becurile. Acesta este dormitorul cu aer condiționat, un colț așa artistic. Mi se pare că seamănă mult cu un apartament, știi, pe care locuiesc oamenii. Cred că chiar era un apartament pe care l-au făcut pentru ei, pentru că așa îți faci dulapurile de sus până jos, vezi? Adică nu este construit pe ideea de a fi dat în chirie. E de tare. Ai gemuleț către dining. Băi, deci este super drăguț, efectiv. A costat 508 lei pe noapte și vă las link în descriere. Cred că va fi super și chiar m-au impresionat foarte tare. Nu este un parteneriat, pur și simplu am fost impresionată de atenția la detalii și mi-a plăcut foarte mult. Dau seama că n-am văzut baie, nu? Am uitat complet de baie, nu știu, am fost așa acaparați de living încât am uitat, nu ne-am dat seama. Este echipată cu duș, uite, avem și produse de igienă calitative. Putem să vedem afară. Mor de râs.